bun găsit la o nouă ediție de One to One, astăzi despre cifre, bani și contabilitate cu Cristian Avram, expert contabil. Bine ai venit, Cristian, în One to One. Bine te-am găsit. Hai că mi-a ieșit și o rimă, uite. Bine ai venit, Cristian, în One to One. Bine ai venit. Mulțumesc de invitație. Da, uite, un subiect foarte interesant, pentru că mai toată lumea se plânge că fie nu are de lucru, în sensul că nu găsesc antreprenorii forță de muncă. Și iată, vrem să aflăm cum stă treaba în acest domeniu când vine vorba de cifre, dar până la cifre, ești un om al cifrelor, vorbești mai mult prin cifre, poate mai puțin prin cuvinte. Cuvintele nu te-au atras niciodată când erai în perioada de formare, să zicem în școală? Ba da. Deci, am terminat la liceu economic, iar în acele vremuri, împreună cu conducerea liceului, am agreat o variantă de a introduce muzică în perioada pauzelor. Ia uite, DJ-ul din tine. Exact. Urmând apoi și anumite petreceri, discotecă, asta a fost în paralel așa, partea de anii de liceu. Și dacă tot vorbim de anii de liceu și iată de cuvinte, că am dat oarecum în zona cuvintelor, din zona sau sfera materiilor umaniste, care era materia preferată? La matematică, să știi că la geometrie a fost punctul forte. Oarecum de înțeles, până la urmă. Exactitățile definesc. Din familie provin, bunica mea a fost revizor contabil, bunicul meu a fost... Ia uite, ce naște din pisică și are jone. Exact. Bunicul meu a fost gestionar la unitate alimentară, mama mea economistă și în prezent. Deci am urmat liceu economic, facultatea de științe economice, master, iar apoi accesul la corpul experților contabili. Iată un traseu cât se poate de interesant și apropo de acest traseu, cred că faci parte din acea generație care a prins trendul anilor 90 cu ASE, ISE. Când ai terminat facultatea? 2001. Totuși era încă trendul anilor 90, apoi a intrat, cred că dreptul, anii 2000 au fost cu mulți absolvenți de drept. Pentru că 2010. Da, pentru ca anii 2010 să ne aduc foarte mulți IT-ști. Iată 3 trenduri după Revoluție. Tu te-ai dus în primul, oarecum ai prins primul trend, prima garnitură. Da, dar are legătură, pentru că și noi pe partea de contabilitate avem nevoie de IT-ști, avem nevoie de software. Absolut. Avem nevoie să ne adaptăm, pentru că, bine ziceai, resursa umană, clasica problemă de resursă umană, nu mai avem școli de meserii, da? Liceu economic, dacă tot am adus în discuție, era, da, toată lumea vrea la economic. Fuge lumea de Am înțeles că partea cu meseriile un pic, de aceea nici nu prea avem personal. Tot ce înseamnă meserii în ziua de azi, cursuri private, societăți, școli, societăți care fac aceste cursuri. Când ai simțit, tu așa, ca om care observă mediul social și politic, când ai observat că se rupe oarecum accentul sau... mă rog, după 2010. Acel impuls, acel imbold care susținea școala profesională, în adevăratul sens al cuvântului. Undeva după 2008-2010, cred. Se spune că ministrul Andronescu este killerul școlilor profesionale. Deja multă lume intră în această polemică și oarecum în această realitate. Și pe de altă parte, antreprenorii se plâng pentru că nu găsesc personal calificat. Dacă legea te obligă în momentul în care angajezi pe cineva să fie calificat pe funcția pe care le iei, dacă nu are pregătire sau și face pe parcurs, teoretic n-ai putea să-l angajezi pe funcția de care ai nevoie. Și atunci e vorba că românul se pricepe la orice și te reprofilezi rapid.
Dar cred că nu se pricepe chiar la orice, în sensul că nu și la cifre și... Acum... Acolo totuși e un domeniu care trebuie lăsat specialiștii și nu-ți poți permite să un domeniu intri. în care tot timpul ai de învățat și cred că nu există un economist, un contabil, un expert contabil care poate să spună că știe tot. Fiecare speță în parte te aduce să ai un bagaj de cunoștințe și o experiență mult mai vastă. Iată, vorbim de o meserie, o breazlă, care are de-a face cu cifre, multe cifre, dar în fiecare zi cu cifre. Ori în acest sens nu este o meserie plicticoasă? La un moment dat. Totuși o rutină. Vin cifrele, merg cifrele, vin cifrele, merg cifrele. Așa este. Dar aici cred că e cheia. Trebuie să-ți placă. N-ai. Că până la urmă mă gândesc că dacă te trezești noaptea la 3, vezi cifre, bilanțuri, încheieri de lună. Da. Clasicul 25 la contabil, se știe, între 20 și 25 nu deranja un contabil dacă n-ai ceva serios de discutat cu el, lasă-l să muncească. Ce se întâmplă atunci? Hai că poate nu multă lume știe, poate mulți din noi care suntem angajați sau poate care nu suntem angajați, suntem antreprenori, dar avem contabili, nu știm neapărat ce se întâmplă în acea perioadă a lunii. Da, păi data de 25 este data scadenței pentru luna anterioară. Până acea dată se depun declarațiile și tot până acea dată trebuie să achitate și aceste obligații fiscale datorate. Și atunci e o perioadă în care, între 15-25, în care ne aglomerăm. Se aglomerează și site-ul ANAF, care de obicei în data de 24-25 cam dă rateuri. Deci și cel de la ANAF, cum de altfel și cel al Casei de Asigurări de Sănătate. Întotdeauna se plâng medicii de familie când le este lumea mai dragă. Da, vor să verifice, da. Mai cade site-ul și cade ore bune sau câteodată chiar zile, din păcate. Dar aici problema este că, din punct de vedere al firmei, al angajatorului, prin contabil noi trimitem toate informațiile către ANAF, angajat, iar de acolo fiecare instituție în parte, Casa de Sănătate, Casa de Pensii, șomaj, își ia bucățica de care are nevoie. Și atunci este un circuit destul de... se face refresh probabil la o săptămână. Tu dacă în perioada aceea ai nevoie la medicul de familie, nu vede că ești asigurat, duci o adeverință de la angajator că ești într-adevăr și... Este foarte sinuos și până la urmă un lanț al slăbiciunilor. Da, digitalizarea lasă de dorit. Ne așteaptă clasicul dosar cu șină, se depune online la etajul 2. Tot la etajul 2? Da. Cum a fost intrarea ta în breazla asta? Ce amintiri te leagă? Începuturile n-au cum să fie uitate, cum e de fapt și celebra vorbă, prima dragoste nu se uită niciodată. Da. Practică 3 ani, examen de accedere, învățat și iar învățat. Da. Învățat teorie, în perioada aia mai multă teorie, pentru că și, cum se știe, și în facultate și la studiile post mai mult teorie. Practica am prins-o pe parcurs. Da, practica aia care se face în școală, chiar se face sau mai mult stau elevii și studenții acasă, profită de o săptămână, două de vacanță? Acum depinde dacă acei profesori care fac partea de practică, nu știu cum le zice, la partea de practică, depinde dacă au avut contact cu într-adevăr cu practica și cu privatul. Au lucrat, că atunci pot să vină cu informații reale și în timp pentru studenți. Da, pe și vremuri dacă se nu? mai făceau aceste conexiuni, mai chemau din timp privat să mai țină câte o oră, să mai discute, să mai cu studenții. Țin minte. Făceau. Hai că deja m-ai făcut să fiu curios. În firmele cu care colaborezi tu, au fost studenți sau în speță elevi la economii, liceu economic care să vină să facă practică în decursul vremurilor, știi, anilor? Puțin, foarte. Păi se fac acele lucrări de practică care sunt obligatorii și, cum bine știm... Deci practica se face tot pe hârtie. Copy-paste. Of. Da. Și apropo de începuturi, nu știu, ceva care să te amuze și acum, dar în același timp să-ți dai seama că a fost o gafă, că mai cu toții facem, în fiecare domeniu.
Ai uitat ceva, ai omis ceva. Păi numai cine nu lucrează nu greșește, numai cine nu muncește nu greșește. Acum, Da, așa, o gafă de început, cum ar veni. de început. Care să aibă scuză, că sunt începător. Mi-aduc acum aminte. Dar sigur au fost. Pentru că și dacă au fost, trebuie să le recunoaștem. Și am zis, tot timpul învățăm. Tot timpul, din fiecare speță. Iar după ce ai terminat facultatea, te-ai angajat ca și contabil sau ai fost liber profesionist? Nu. Primul loc de muncă a colaborator? fost în timpul facultății. Am lucrat ca și control financiar intern, un fel de revizor contabil, pe urmele bunicii. Și am început la societatea Esculap. A fost un centru farm care gestiona mai multe farmacii în 2 județe. Și o societate cu 200 ceva de angajați acolo. Într-adevăr, am avut ce să prind practica. Compartimente separate, contabilitate, juridic, salarizare. Deci am până atunci teoria și acolo a fost practica, după care am deschis un cabinet de contabilitate, o societate comercială Și oare care latură sau care abordare să fie mai satisfăcătoare? Cea de angajat contabil sau cea de contabil colaborator, având mai multe firme în portofoliu și făcând pentru eu bani? asta fac acum și depinde și de volumul activității la o societate comercială. Sunt societăți comerciale care, datorită activității pe care o desfășoară, au nevoie de contabil permanent acolo. Deci nu poți să externalizezi. Sunt diferite domenii, diferite pătrucani la care se pliază bine partea de externalizare. Oricum știm că în ultimul timp trendul este de a externaliza absolut aproape tot ce se poate și de a lucra pe partea de contracte comerciale între părți și atunci fiecare știe bucățica lui. Pentru câte firme faci contabilitate acum? De domeniul zecilor? Da. Mergem spre 100? 2 angajați, soția și un angajat. Mergem spre 100 cu firmele alea? Cu 2 cifre. Să rămânem la 2 cifre. Care poate fi chiar și 99, nu? Suntem live pe paginile de Facebook One to One, Ovidiu Mita, ms24.ro și de asemenea live suntem și pe grupurile de Facebook Ești din Târgu Mureș Dacă și Mureș24. Această întâlnire cu expertul contabil o puteți vedea în curând și pe YouTube, pe canalul nostru de YouTube One to One și de asemenea puteți da de noi și în format audio cu podcastul One to One by Ovidiu Mita, evident pe platforma Spotify și nu doar, pentru că el se propagă și în celelalte platforme de podcast existente actualmente. Și mă întorc la tine, Cristian, fiind de atâta timp pe piață, care crezi că a fost domeniul cel mai Afectat. Nu neapărat frecat, dar cel mai bine poziționat și care nu a avut așa foarte multe fluctuații, ținând cont de vreme și vremuri? Greu de răspuns. Deci nu avem așa ceva foarte constant. Ceva liniar. Toate au avut o fluctuație. Da. Și cele mai mari fluctuații, cam ce domenii? Dacă ne uităm în ultimii 2-3 ani legat de pandemie, evident, domeniul Horeca, unde într-adevăr au fost restricții clare de de suspendarea activității societăților, acolo a fost într-adevăr o problemă mare prin prisma faptului că administratorii, societățile, probabil pe unele le-au prins pe picior de investiții. Da. Și atunci acolo e problema. Și statul a venit cu un ajutor, dar un pic târziu. În schimb, au fost domenii de activitate care au explodat pe perioada pandemiei. Care să fie? Pe partea medicală, de exemplu, măști, dezinfectanți,
Dar tot acolo unii au și avut de suferit, pentru că vreo câteva luni cabinetele stomatologice au fost de asemenea Și închise. acolo, deci de zic, sunt, da, Cazuri și eu mă cazuri. refer la cei care au făcut, de exemplu, distribuție, da? Sau importul și distribuție de dezinfectanți, de măști, aveam obligativitatea folosirii acestor. Oh, da, Da, n-ai cum să nu te gândești la faptul că atunci când două persoane plâng, al treilea vinde Batiste. La cotitură. Și în ideea asta unii au profitat de pe urma pandemiei. Da, și un ajutor consistent venind din partea statului, acele granturi și acele sume de capital de lucru care au ajutat societățile să-și revină, dar și acolo am avut, de exemplu, noi ca experți contabili de făcut un raport care societățile l-au depus la instituțiile statului, unde trebuia făcută o comparație între cifra de afaceri din 2020, an de pandemie, cu cifra de afaceri din anul 2019, când nimeni nu se gândea ce urmează. Din punctul meu de vedere, era mult mai fair play să faci o medie în ultimii ani, 2017, 18, 19. Dacă au fost societăți care le-au prins pe picior de investiții, cifra de afaceri mică, că ele au investit, nu știau ce urmează. Deci nu s-a făcut o departajare cât de cât. Până la urmă și aia a fost o loterie. Da, făcut așa pe genul, dacă foarte pe genul. ghilimele. Să presupunem că sunt un absolvent de facultate oarecare și am bani să îmi deschid un mic business. Da. Înspre ce mai îndruma? Foarte Să greu. mă îndrept. Foarte greu. Hai să presupunem că acel tânăr este chiar copilul tău. Ce ai spune? Ținând cont de faptul că trebuie să-i dai și sfaturi părintești, dar și De business. de business. Om, Da. iată, care face contabilitate de atâția ani. Eu mai primesc astfel de întrebări și mai sunt consultat și consultat pe aceste spețe. E foarte important. Eu sunt mai precaut așa, mai de... Ca un contabil. Exact. Și la fiecare zic că orice business ar începe în orice domeniu, prima dată trebuie pus pe hârtie costurile care le ai. De la înființare, de la chirie, utilități, personal, tot. Și de acolo putem să vedem cât ar trebui să vinzi, cât ar trebui să produci, să-ți acoperi aceste costuri, după care cât să mai vinzi în plus în fiecare zi sau pe lună, ca să rămâi cu un profit, ca să nu faci muncă Patriotică, da. sau să aduci bani de acasă. Și mai grav. Da. Iată, dacă tot am ajuns cu discuția în zona asta de ce ar trebui să facă un tânăr din actuala generație sau din generațiile viitoare, tot legat de aceste generații actuale, există un trend al monedelor virtuale. Crezi în Bitcoin? Nu? De ce? Nu-i palpabilă. Nu-i palpabil, ți-am spus că sunt mai precaut. E pe principiu ce val ca valul trece din punctul tău de vedere? Da. Și valul cam cât să dureze? Nu știu. Mă depășește pentru că aici bănuiesc că sunt jucători pe piață care contează și ei decid. Apropo de zona asta virtuală, mă gândesc că ești pragmatic și le compari aceste monede cu, nu știu, poate sisteme din trecut, cum ar fi Caritas FNI, și ești extrem de precaut când vine vorba de lucruri foarte volatile. Dar, da, exact, așa este. Dar sunt care au făcut investiții și au și câștigat. Sunt pe profit. Da. Dar tot timpul când cineva câștigă, altul trebuie să piardă. Riști și câștigi. Vorba aceea. Bingo. Da. Dacă tot am ajuns în această zonă, sunt foarte multe persoane, după părerea mea, multe apărute așa ca ciupercile după ploaie, mulți traineri, master traineri care oferă sfaturi de bine, de îmbogățire pe internet. Ce părere ai de aceste valuri?
în special în online, în ultimii 2, 3, 4 Da, ani. am văzut, am observat și eu acest trend. Toți învață, toți vând cursuri. Vând iluzii. Asta am vrut să aud de la tine. Da? Da. Față de noi, de cei care am făcut școli, am învățat, învățând din practică, pentru că până la urmă să lucrezi în domeniul privat înseamnă că acumulezi o experiență. Da? Și în fiecare zi acumulezi, înveți ceva nou și acumulezi și acumulezi și acumulezi. Și dacă chiar acele persoane au reușit, rețeta lor poate fi universal valabilă? Adică Niciodată. să se preteze și mie și ție Niciodată. și altora? Ca și în afaceri. Mă întrebai ce aș recomanda să deschidă cineva. Dacă nouă ne place, dacă vedem la colțul străzii că a deschis cineva ceva și funcționează, mâine pot să fac și eu. Dar poate că pe strada mea nu am vad și atunci... Dar nu că nu am vad, nu știu ce are el în spate, ce furnizor are, ce a făcut, cum ajunge, de unde aduce, la ce preț cumpără, la ce preț vinde. Da? Și oricum acest internet este și înșelător de multe ori. Vedem, fiecare zi, se întâmplă, auzim. Da? Pe lângă faptul că nu-i palpabil. Nu e chiar deloc. Chiar nu este. Mă întorc la tine, Cristian, să te întreb cum este să devii expert contabil. Da, nu e ușor, dar și aici, făcând rapoarte de expertiză contabilă, noi putem face rapoarte extrajudiciare sau dacă suntem încuvințați de către instanță în anumite dosare, deoarece un judecător cunoaște, dar nu în profunzime, de exemplu, Contabilitate. de contabilitate și atunci sunt aceste cauze în care trebuie să se dea anumite sentințe, anumite calcule, de dobânzi, de tot și atunci se apelează la expertul contabil care le ia toate, le pune cap la cap, face calculele, spune concluzia, iar judecătorul în urma acestor rapoarte, acestor concluzii spuse de un expert, ia decizia și dă o pronunță o sentință pe baza acestor calcule. Au crescut cazurile în această zonă? Cauzele? Da, cauzele, sunt foarte multe cauze. În marea majoritate a cauzelor se cere expertiză contabilă de către avocații părților pentru că sunt foarte multe firme, foarte multe discuții între unul și altul și atunci se ajunge în instanță. Problema este cu experții contabili, că suntem puțini, nu avem timp necesar pentru a onora toate cerințele. De ce sunteți mai puțini? Pentru că în sine contabilii sunt mai puțini și atunci din contabil o parte ajung experți contabili, da? Și tot mai puțini și timpul ne omoară pe toți. Ziua are 24 de ore și pentru noi. Timpul înseamnă bani în altă ordine de idei. Da, și de multe ori nu avem doar bani, trebuie să avem și timp pentru că sunt lucruri. Noi. Da, și în partea de expertize sunt lucruri la care trebuie să fii foarte atent, răspunzi, pentru că în urma unei concluzii, a unui raport de expertiză contabilă, judecător dă o sentință. Da? Nu putem să ne jucăm. Sunt dese cazurile în care sunt și contraexpertize? În care, practic, voi sunteți verificați de către alți colegi din țară? Păi nu, sunt cazuri în care, în marea majoritate a cazurilor, când se încuvințează un raport de expertiză, părțile pot să desemneze expert parte și atunci lucrăm cu expert parte, cu alți contabili și atunci pot să aibă opinii separate acești experți în aceeași raport de expertiză și atunci nu mai ajungem la contra expertiză. pentru că este vorba, nu 1 cu 1 face 2. Da. Sau cât vrei. Contabilitate, sau vorba da. aceea, cât vrei. Da, dacă faci filologie, e deja un pic alt, cumva depinde din unghiul în care privești această realitate. Când ai devenit expert contabil? Mulți ani, că deja 2000 și le-ai pierdut 2007 oare? Nu mai țin minte. Să fie vreo... Și se schimbă mult munca ta de contabil când ești expert contabil? Volumul?
În volum se schimbă? În volum. Odată cu obținerea acestei titulaturi? Da, pentru că doar dacă ești în tablou Experților. aceste expertize întocmite pot fi probă sau pot fi folosite în instanță sau extra, sunt și expertize care se fac extrajudiciar, care la un moment dat probabil ajung în instanță și atunci există o parafă, există o listă de experți care suntem agreați de instanțe, dar atât și de instanțe de judecată cât și de poliție și de organele de cercetare. Când ai făcut ultima dată o astfel de expertiză judiciară? Ultima dată? Acum o lună? În Târgu Mureș sau în alte localități? Târgu Mureș, da. Și spuneai acum 2 luni, scuze-mă, acum 2 luni am avut un raport cu experți parte, am fost din 4 județe. Un caz complex. Da, da. Și spuneai mai devreme că sunteți tot mai puțini experți contabili, implicit și mai puțini contabili. Da. Cam câți experți contabili se aibă județul Mureș? Nu știu exact lista, cât e. 60-70? Ceva de genul. O mână de oameni. Da. Da, acum e foarte important în partea asta de expertize contabile și experiența care o acumulezi pe partea practică, cu clienții cu care lucrezi, ai diferite societăți în diferite domenii de activitate, experiența pe care o acumulezi, pentru că până la urmă această experiență o pui și în practică în momentul în care întocmești rapoarte de expertiză. Oricum, rapoartele pot fi diferite spețe, diferite domenii, dar undeva principiul pe care mergem sau merge contabilitatea e același. Și sunteți grupați așa, această masă a experților sub ce formă? Sub CECAR, Corpul Experților Contabili. Continuu sunt cursuri de perfecționare, continuu învățăm și noi, mergem la cursuri, dăm examene. Se spune că omul cât trăiește tot învață. Deci... Mai ales și în această profesie, mai ales. Și pentru că spuneai că învățați zi de zi, se schimbă des realitățile legislative aici, în domeniul fiscal? Nu des, foarte des. Mult prea des? Foarte des și un lucru foarte, foarte deranjant este că foarte multe aspecte din legislație au interpretări. Se spune în drept de multe ori că dacă pui o speță în fața a 2 judecători, ceea ce vedem de multe ori la multe procese, dau 2 soluții diferite. Poate uneori chiar diametral opuse. Așa se întâmplă și în cazul legislației din domeniul fiscal? Așa este. Pentru că clienții noștri vin la contabil și ne cer părerea. Vreau să fac așa, vreau să fiu acoperit 100%. Fac cum ziceți voi. Și răspunsul nostru este, din punct de vedere legal al codului fiscal, al articolului X aliniat 7, așa scrie aici. Dar oricine când vine cândva vreun inspector ar putea să interpreteze altcumva. Deci nu există garanția, de aceea multe din legi sunt interpretabile. Și atunci ne dăm seama că sunt făcute de cine. Nu, probabil nu toți din practică vin cei care fac partea de legislativă. Știm că în Parlament sunt diferite meserii îmbrățișate de cei care au ajuns parlamentari. Dar nu trebuie parlamentari. să mergem până la Parlament, ne uităm la consilii locale. Și ce avem? Ce constatăm? Păi ce constatăm? Păi consilierii locali care sunt aleși, ei fac parte din comisiile de specialitate ale unui consiliu local al unui oraș, unde avem Comisia de Buget Finanțe, Comisia de Urbanism, Comisia de Învățământ, de Sport, da? Din punctul meu de vedere, din aceste comisii ar trebui să facă parte specialiști pe domeniul respectiv. Așa ar adică, fi nu știu, normal. Să zic, să punem un absolvent de școala de muzică, președinte la Comisia Buget Finanțe, discută bugetul de venituri și cheltuieli al orașului, stabilește ce oportunități de investiții sunt, face un business plan, pentru că în momentul în care ei candidează, nu întreabă ce meserie au. E merg pe listă. Ionel Gheorghe. Ajunge consilier. Trebuie să facă parte din anumite comisii.
Obligatoriu. Obligatoriu. Și atunci? Și atunci avem veterinarul la cultură, IT-istul la Și atunci ne dăm sport seama și așa mai că departe. se iau niște decizii care pe termen lung nu ne avantajează deloc. Sunt toate în detrimentul... Vorbim de venituri și cheltuieli. Nu poți să crești, tu dacă ai cheltuieli care nu le gândești bine, nu le pui pe hârtie. Zici, cât? 100 de lei cheltuială? Păi facem venituri de 100 lei. Eu plătim pix. Dar de la cine? Omul câștigă, are venituri, poate să plătească. Exact ca și în cazul firmelor. Bine, până la urmă, la noi impozitarea societăților comerciale este destul de ok față de alte țări. Uite că ne salută Alina Apostu, un alt coleg de salutăm și noi. Breazlă, un alt expert contabil și spune că iată un om de valoare care a venit la microfonul One to One. Mulțumim, Alina, pentru mesaj, pentru faptul că ești alături de noi și vouă celorlalți care ne priviți sau ne veți privi această ediție de One to One. Și rolul expertului contabil, Cristian, este doar în relație cu judecătorul sau procurorul sau... În relație cu avocații, cu organele de cercetare penală, cu poliția. Deci până la urmă se învârte pentru că expertul este un om aceasta. neutru. Da? Și atunci aceste organisme apelează la expert. El e neutru, vine, ia documentele și lucrează pe ele și e neutru și face un raport de expertiză care se folosește pentru a da anumite sentințe sau a face anumiți pași. Dar să presupunem că entitatea A achiziționează o entitate B și înainte de achiziție vrea să vadă cum stă din punct de vedere Acolo contabil. intrăm în altă sferă de audit financiar, de consultant financiar. Nu. Rapoartele expertiză se fac pe anumite chestii. Între două entități, între o entitate, persoană fizică, credite, știm bine, au fost acele credite în franj, până la urmă toată lumea trebuia să facă raport de expertiză contabilă ca să dovedească că dobânzile nu le-au calculate bine, se făcea, după aceea s-a renunțat, se făceau recalculări de pensii, recalculări de dobânzi și penalități între două entități, dacă e cazul, dacă nu s-au plătit la timp. Francul elvețian pentru mulți a devenit o pacoste acum mulți și-au câțiva spus, ani. cred că din vocabular, Da, elvețian, cu siguranță. să nu mai aud în viața lor. Iată, vorbim despre sisteme, despre bani, contabilitate și alte cele. Dacă, iarăși, fac un exercițiu de imaginație, dacă mâine mi-aș deschide o firmă și cu un volum mic, respectiva firmă, PFA, SRL, ce-ar fi mai ok? În condițiile în care, nu știu, aș depinde de 2-3 oameni. 2-3 oameni fiind angajații sau... Da. Acum este o vorbă care mulți spun că fă-ți PFA că n-ai nevoie de contabil. Pui o singură declarație pe an. Da. Clasică. N-ai nevoie, dar când ajungi îți dai seama că de fapt aveai nevoie de la început. Nu poți singur dacă nu te consiliază cineva. În schimb, la partea de SRL este altceva. Se fac declarații cel puțin la salariu lunar sau trimestrial, se întocmește un bilanț contabil la sfârșitul anului care, într-adevăr, dacă vrei să crești, vrei să mergi la o bancă, la anumite credite, anumite fonduri, e nevoie de acest bilanț, pe când la persoană fizică autorizată se face declarația unică de venituri o dată pe an, unde trebuie să aștepți până vezi, faci regularizarea ce ai produs. Da. Deci eu recomand SRL pentru că s-ar putea activitatea să crească. Atunci să rămâi pe aceeași formă juridică deja. Da. Aici e o chestie că în România poate să facă SRL oricine. Dar multă lume nu e conștientă și mulți asociați care își înființează societăți. Uită un aspect. Ai drepturi și obligații. Nu? Mi-am făcut firma și stai, nu fac nimic, las-o acolo, îmi trec contabil, merge. Anumite drepturi și obligații, fiecare trebuie să fie conștient că
are și drepturi. Trebuie să asumi dacă ai deschis o societate comercială. Da? Și rămân în aceeași paradigmă. Dacă îmi deschid o activitate comercială, unde sunt taxele mai mari? La PFA sau SRL? Depinde, aici e foarte important și domeniul de activitate, e foarte important cifra de afaceri care o vei realiza. De exemplu, la SRL, dacă ai un angajat, plătești 1% din venituri din cifra de afaceri, da? Plus la sfârșitul anului, când se îndocumește bilanțul, se distribuie dividendele care sunt 5%, deci undeva la 100 de lei câștigați plătești 6 lei și rămâi cu 94 de lei, ceea ce este o fiscalitate foarte bună față de alte țări, 20, 25, 30. Deci se poate și mai rău. Dacă ai cifră de afaceri peste 1 milion de euro, intri la partea de impozitare, impozit pe profit, de 16% între diferența dintre venituri și cheltuieli, după care urmează cei 5% pentru dividende, pentru banii ridicați, și ajungem undeva la 21%. La PFA 10% impozit pe venit, depinde. Dacă ești angajat cu 8 ore, mai plătești sănătate, diferă. Normă de venit, poți să facturezi oricât, plătești o anumită sumă, depinde și de domeniul. Sau sistem real și atunci sistem real de domeniul de activitate, da. Da. Dar Și- optez pentru SRL, ca să răspund. Și SRLD? SRLD a fost o poveste. Ce cu el? Că mulți... Am făcut și un SRLD la un moment dat. Erai scutit de taxe de înființare. Atâta tot? După aceea era o poveste că vei putea să accesezi anumite fonduri, că cei cu SRLD vor fi prioritari, bla bla bla. Nu prea s-a realizat nimic. După care expira în 3 ani de zile partea de D, de debutant, după care trebuia să schimbi, să faci o nouă rezervare, să schimbi denumirea, toate documentele, constitutive așa, care erau contra cost. Deci până la urmă după 3 ani oricum aveai costul. Da. Da. Ca în România, nu? Da. Dar la partea de interpretare a legislației, aici avem o problemă. Și dacă ar fi să mai introducem pe lângă SRL și PFA II? Acolo sunt cei care au o activitate mai mică, independente, individuale, acolo cei care lucrează chiar doar ei, probabil, în familie sau așa. Cum e graficul când vine vorba de contabilitate a firmelor, cel puțin a celor care Le am în portofoliu? tu le ai în portofoliu pe perioada pandemiei? Pe cele din domeniul Horeca la pământ. Deci Greu. graficul s-a dus sub zero. Parte de comerț, de medicale, de așa, a crescut. Iar sunt anumite, mai sunt și domenii. Transport, de exemplu, care a crescut, aveau nevoie de transport, de stânga-dreapta, de marfă. A fost ok. Partea de cabinete medicale care a fost închisă atunci, medicii de familie și-au făcut activitate, au avut activitate, CMI-urile, da. au crescut. Da? Deci, Depinde de domeniu. prestări servicii, mare parte creștere pe partea de prestări de servicii. Da? Aici stăm prost cu resursa umană, cu personal la prestări servicii. Da, e și un domeniu cât se poate de vast. Da. Dar este de lucru. Deci toată lumea zice că am de lucru, caut oameni pentru că am contracte, am de lucru. Dacă sunt serios și lucrez, pot să câștig exact cât aș câștiga, dacă nu mai mult decât să fiu plecat afară. Sunt lângă familie, fac evenimentele în familie, zi de naștere, tot muncesc și pot. Dar trebuie să fiu serios. Și în cazul meu, acum nu ca să mă laud, seriozitatea. Lasă ușa deschisă. Nu te gândi la câștigul de astăzi. Mai fă și muncă patriotică, cum spunem noi. Azi, că poate mâine recuperezi. Sau poi mâine. Va fi bine. Totul va fi bine, sloganul. Da, Pus clar pe așa. WhatsApp. Acele ponoase de pe urma pandemiei, respectivele firme încă le mai trag? Care Da. a fost jos? Da, pentru că acum noi la pandemie am discutat de momentul în care a fost suspendată activitatea, dar ulterior s-au ridicat restricțiile. Dar tu nu mai ești la cifra de afaceri din 2019. Tu ești poate la 10-15%. Lumea încă e... Haideți să luăm domeniul Horeca, domeniul restaurantelor, da? De evenimente, da? Abia acum încep, din luna mai,
evenimente, fiecare reticent oare se închide, să nu facem. Marea majoritate au amânat o grămadă. Tu ca om de afaceri, ca antreprenor, tu îți faci un business plan, un buget de venituri și de cheltuieli. Tu ești dependent de aceste venituri, dar dacă anumiți clienți au tot reprogramat, tu cheltuieli ai utilități, ai impozite, ai amortizări, ai rate la bancă. Băncile au amânat ratele undeva până la 6-7 luni. După aceea, perioada de după pandemie, oricum tu nu produceai la durația maximă din 2019. Deci e greu. A fost suficient de solidar statul cu mediul de afaceri în pandemie? Da și nu. De ce da, de ce nu? Din punctul meu de vedere, a acordat și acel ajutor de șomaj tehnic de 75% din brut, dar societățile au rămas la obligația de a depune declarații, toți angajații au fost scutiți de major penalități. Dar mai discutăm și noi cu alții care au societăți în alte țări. Bine, acolo partea de digitalizare e altceva. Ei acolo, de exemplu, au virat banii statul direct în contul angajatului. Pentru că acolo, oricum, toate salariile se dau pe card, tot. Aici veneau banii la firmă, firma trebuia să le dea lor, trebuia să depui, dura zile și procesul un pic anevoios, ca să fiu sincer. Uite, vine o întrebare de la Arpad și ne spune, sau mă rog, solicită părerea, spune așa că ar dori să devină dealer auto, second hand, și te întreabă cam ce ar trebui, ce formă juridică să își facă pentru acest domeniu de activitate. Da, bună întrebarea. Păi știm, se pare că o parte din comercianții de pe din acest domeniu de activitate acum, în timpul pandemiei, au cam avut de suferit. Pentru că lumea nu prea mai schimbă mașinile, nu mai fac așa mulți kilometri și atunci se pare că acest buyback de a vinde și a schimba, a înlocui mașina un pic a decăzut. Deci, nu știu, n-aș putea să îi spun cuiva mâine se apuce să facă așa ceva, să înceapă un business în domeniul ăsta, astăzi. Și dacă totuși omul ăsta vrea, pentru că el crede că la asta se pricepe, SRL, plători de TVA, achiziții intracomunitare sau din țară, depinde. Iată că am ajuns la domeniul sau capitolul fiscalitate. Cum este per total fiscalitatea în România? Cel puțin mai devreme spuneam că se schimbă foarte des legislația în această privință, dar cum e dincolo de faptul că ea se schimbă foarte des? Avem biruri mari, avem biruri multe, pe lângă faptul că se schimbă legislația, ce le vizează foarte, foarte des? Oricum, statul nu are destui bani niciodată. Se va împrumuta mereu. Bun, dar acești bani împrumutați să le dați înapoi. Trebuie produși. Dacă nu produc, nu am ce să dau. Ideea e că pe partea de impozitare a salariilor avem doar în jur de 50%, partea de impozitare destul de mare. Avem anumite facilități la partea de impozitare a salariaților în anumite domenii. Construcții și acum încearcă să introducă și alte domenii în agricultură, unde omul să rămână cu mai mulți bani în mână, să nu mai fi nevoit să-i dai bani în plic, cum știm că se practică. Deci, acum noi și românul suntem așa inventivi tot timpul și probabil și dacă ar fi impozitarea mult mai mică, tot ne-ar place și am rămâne anumite metode mai vechi să... Ce ar trebui să facă statul să fie mult mai puțină muncă la negru? Și când zic la negru mă refer inclusiv la acel aspect care e un semi-negru de fapt, când știm că lucrezi 8 ore, ești plătit pe salariu minim și ți se dă în mână o anumită diferență. Da. Cum ar putea combate statul fenomenul acesta, care este cât se poate de des întâlnit și răspândit?
și un fel de semi-umbră aici. Dacă ar trebui să dau un răspuns corect și în limita legii și așa, ar trebui scăzută partea de impozitare a acestor sume. Ca societatea să plătească mai puțin la stat impozit, ca la angajat la om să rămână cu mai mulți bani în mână. Hai să facem și un scenariu. Cât e acum salariul minim? 2550 brut, 1300 și Cât de 1078 de lei la stat. Deci după un salariu minim, un antreprenor dă... Să zicem 1000 și ceva, 1050 de lei, 1300, 1400 mână la om, deci are cost de 2500 cu el. Dar omul ia mână 1300 și ceva. 380, nu să zici. Pe acolo, pe cât ar lua în mână, se mai duc bani pe altă parte. Acum, de exemplu, stat. la partea de construcții, în domeniul construcțiilor, obligatoriu salariul minim 3000 de lei brut, din care omul ia în mână 2300 și se dă doar 700 de lei la stat. Deci aici deja stăm bine. Din punct de vedere al angajatului. Și în aceste condiții în care se schimbă des legislația ce vizează fiscalitatea, ești motivat să-ți deschizi un business din moment ce inclusiv la deschidere trebuie să ai parte de teancuri de hârtie, de dosare în stânga-dreapta și problemă. să le tot plimbi? Statul nu te ajută cu nimic. În alte țări se dă o anumită sumă de bani la deschidere care o rambursezi în 2 în 3 ani, duci documente, într-adevăr, probabil te monitorizează, dar la noi, din păcate, acel online și totul digitalizat mai are de așteptat. Uite că lume interesată pe Facebook, un alt mesaj de la Ianoș care ne spune că ar vrea să își deschidă un engro de ochelari de vedere și te întreabă ce ar fi mai bine, SRL sau II. Ochelari de vedere? Da, ochelari, un engro de ochelari de vedere și întreabă Dacă discutăm de agro, înseamnă că discutăm de un volum mult mai mare. Așa scrie mesaj. Mulțumim pentru mesaj, Ianoș. Atunci SRL. Deci iată că aici e specialistul și avem confirmarea. Te vezi antreprenor? Am fost. Te mai vezi? În alt domeniu decât contabilitatea? Da. Ca să fugi de cifre. Nu știu. Păi, oricum ar trebui să fac contabilitate. Altcuiva. Căutăm unul neutru. Absolut. Momentan în ce ai face business? Nu știu, momentan nu, că nu am datorită timpului. Hai să presupunem că duminică iei potul cel mare la loto. Da. Și cum bine știm, banii nu se țin la saltea. Da. Se investesc, să îi rulăm. În ce ai investi? Ca ei să ruleze și în urma rulărilor să aducă alți bani. Nu în Bitcoin. Nu în bit, dar în ce? Nu știu. Dacă ar fi după mine, aș investi în mai multe domenii. Ai fragmenta? Aș fragmenta pentru că sunt perioade în care anumite domenii cresc, scad și atunci aș urmări undeva să fiu constant liniar, pentru că sunt domenii în care 6 luni pe an funcționează bine, 3 luni așa pe linie moartă și atunci aș investi în mai multe domenii. Și recomand celor care au un business doar într-un domeniu, la un moment dat să diversifice portofoliul. Exact. În ideea în care au și găsesc angajat un manager bun care să gestioneze, pentru că nu poți să te pricepi în mai multe domenii de activitate. Și în momentele de criză într-un domeniu, cu siguranță s-ar contrabalansa oarecum lucrurile. Da. Când unul merge, susține pe cel care nu merge și viceversa. Te duci des la ANAF? Mai mergem, mă mai duc încă la ANAF. De ce mai mergi la ANAF? Deși totul e online. Ca să ajungi la acel ghișeu unde se depune sunt documente online? care le trimitem scanate, dar trebuie să le ducem fizic în original la ghișeu. Și nu primesc prin coletărie? Păi ducem și buletinul, trebuie să vadă că ești persoana care ești împuternicită, conform cu originalul.
Mai sunt lucruri de lucrat. Totuși un pas mare cu acest spațiu virtual, un pas mare spre viitor. Chiar dacă se blochează. Se mai blochează, avem acces, acum nu se mai trimite, totul se încarcă în SPV, nu știu, din 1 martie sau din 1 aprilie, nu mai se trimit pe mail-uri la cei din anumite servicii, se încarcă tot în spațiu virtual, se trimit răspunsuri de tot, e un pas mare. Putem verifica fișe, putem verifica datorii, putem verifica multe lucruri. Dar mai avem într-o zonă cât se poate de normală, așa, timid, firav și greu, da, într-adevăr. Hai să mai facem o presupunere, că de săptămâna viitoare ai fi ministrul finanțelor. Ce ai schimba în fiscalitatea din România? Așa, 2-3 măsuri care să ne vizeze cât se poate de pozitiv acum pe noi toți. Nu vreau să gândim puțin macro acum. Macro, da. Am așa eu o chestie care aș dori să o văd pe parcursul în care voi mai presta și eu. O parte din angajații care lucrează la instituțiile bugetare nu au experiența practică. Și atunci aici intervin aceste contradicții și discuții între noi, cei care facem partea practică, și vin ei și interpretarea poate câteodată merge altundeva. Și atunci, nu știu, nu ca și impune, dar ar fi o sugestie ca o parte din angajați totuși să vină din mediul privat. Pentru că de multe ori atitudinea așa între stat și privat un pic lasă de dorit. Și o altă măsură? Cred că de aici aș începe și după aceea ar trebui impozitat absolut fiecare domeniu de activitate, să fie impozitat, să fie controlat. Pentru că, cum știm, sunt multe care încă lasă de dorit. Un alt mesaj de la Florin, ne felicită pentru această ediție și vrea să te întrebe despre antreprenoriatul mureșan și problemele actuale, în special referitoare la cei din Horeca. Cum vezi tu antreprenoriatul mureșan? Cum e mediul de afaceri din Mureș, Târgu Mureș? Probabil la asta se referea Florin. Da. Păi după cum bine vedem toți, foarte puțini investitori avem. Investitori, firme mari. Deci, faptul că avem magazine și se deschid și așa, nu... Dacă vorbim de antreprenoriatul mureșan, înseamnă că ne gândim la oameni născuți în Târgu Mureș sau în județul Mureș, care vor să facă business. Ok, partea de producție funcționează, partea de servicii sunt firme care funcționează, dar la partea de Horeca, da, n-avem aeroport care să funcționeze la capacitate. Nu funcționează la capacitate, nu avem turiști. Turistul vine, el produce banii de unde e, vine, stă câteva zile și cheltuie banii aici. Cheltuiește banii. Asta pentru Horeca, pentru turism e perfect. Noi, din păcate, aici stăm prost. Bine, și dacă îl aduci în Târgu Mureș, ar trebui să îl mai duci și pe aici, pe acolo, și atunci totul ar trebui gândit integrat. Ca să faci un circuit. Dar de acolo începem de la aeroport. Fără discuție, e partea de intrare într-un județ turistul sau obișnuit. oraș. Că dacă vine cu mașina, face 2 zile și după aceea cred că nu mai arde de nici o sighișoară. Doarme în hotel. Pe când trebuie să se întoarcă. Da. Deci aici, la partea de plus, în Horeca sunt evenimentele, cum bine știm, nunți, botezuri, care dacă s-au dat drumul acum, e o gură de aer. E o felie bună din PIB, zona Horeca, industria de eveniment și așa mai departe. Da. Ești încă ministru în funcție al finanțelor. Da. Ce ai schimbat la ANAF? ANAF, atitudinea față de contribuabil, un pic. Doar acolo mai au... Adică ar trebui consultări cu mediul de afaceri serioase și totuși problemele care vin din partea privată ar trebui și soluționate. Pentru că până la urmă suntem niște colaboratori. Noi ca și contabili suntem undeva între ANAF și contribuabili. Și
atunci probleme ridicate de CECAR, probleme ridicate de contribuabili ar trebui soluționate și ar trebui un pic îmbunătățită această relație. Pentru că ești expert contabil, fără discuție privești și zona administrativă care are o influență semnificativă înspre această zonă de mediu de afaceri. Cum ți se pare atitudinea celor care fac administrație locală în a încuraja mediul de afaceri în virtutea căruia inclusiv aparatul de stat funcționează și toată administrația se bizuie pe mediul de afaceri? Prost. Nu și în trecut și în prezent? Da. Și aici mă refer la administrația publică locală? Da. Puține investiții. Investițiile înseamnă creare de locuri de muncă, înseamnă impozite, taxe date către stat. Pentru ca totul să se ruleze și să se întoarcă în beneficiul contribuabilului. Putem să discutăm mult și bine, dar suntem cetățeni ai Târgu Mureșului și vedem. Vedem weekendul, ce a fost și unde e. Când ai făcut Dacă îl mai vedem. Când ai făcut ultima dată baie? Dacă îl mai vedem. Când ai făcut ultima dată baie? Nu în acest deceniu. Când ai fost ultima dată? În trecerea cu vreo 5 ani. Nu, am mai fost la balon, la polo, Bun. La un meci de polo. Ok, dar vorbesc de complex de agrement. Pentru agrement, nu. Doar la meciurile de polo. Am mai pozat acolo pe băieții de la Partizan, okay, deci, pe care îi salut, și în ideea asta am pășit în weekend. Da, deci avem. Cum vezi, sau cum ar trebui să fie Târgu Mureșul pe care ți-l dorești? Și apoi județul Mureș. Nu știu. Economic, social, din toate punctele de vedere. Din punctul meu de vedere ar trebui toți cei care acumulăm o anumită experiență în anumite domenii, ar trebui la un moment dat să venim și să întoarcem. Dar pentru asta trebuie să fie acele pârghii în care într-adevăr muncești pentru tine, dar poate poți să-ți aloci o zi la 2 săptămâni sau o zi pe săptămână să faci ceva și pentru comunitate. Partea de societate civilă la noi nu că că e inexistentă, dar este loc de mult mai bine. Care parte politică nu vreau să intru în discuții că... În județ, cum vezi realitatea sau mai bine zis cum vezi realitatea ta pe care ți-ai dori-o când vine vorba de județ? Nu știu, mă deranjează foarte tare acest trafic, nu avem centură. Mergem în alte orașe, vedem că la Brașov 4 benzi, 2, mergi pe centură, parcă ești altundeva. Și la 180 de kilometri, nu la 800-1000. Deci nu avem. Dar ne deranjează treaba asta. Hai să facem așa un paralelism, așa pe final de one-to-one. 3 lucruri pe care le are Clujul, care n-avem cum să nu recunoaștem, este capitala regiunii, al doilea oraș ca mărime al țării. Nu? Ce are Clujul și n-are Mureșul? 3 puncte și ar fi vitale și pentru orașul nostru. Păi Mureșul are aeroport, dar la Cluj. Gară la Sighișoara. Da. Păi am fost acum 2 săptămâni în Cluj la un eveniment. Păi partea centrală, refăcute aleile. Inclusiv în această săptămână s-a dat în folos. Sau mă rog, în aceste zile, un bulevard din Cluj-Napoca. Deci, arată ca în vest, ce drept. Asta am vrut să zic și eu. Firme de IT puternice, cu de 2, 3, 400 de angajați. Da? Care înseamnă? Acolo nu mai merg cu plicul la salariu. Nu, că se pune totul pe carte. Ca să ne înțelegi. Da? Deci, iată cum se rostogolesc lucrurile. Se organizează evenimente la Cluj, ai aeroport. Poți să faci orice. Vin firmele, își fac sediu acolo. Eventual filiale în alte orașe, dar sediu acolo. Este aeroport. Poți să te deplasezi. Sunt facultăți, sunt studenți. Foarte important. Clujul atrage tineri, asta e, deci n-ai... Ne spune Sergiu Ioan,
de fapt te întreabă dacă vezi un viitor economic dificil pentru perioada care urmează și dacă face o previzionare a următorilor 2-3 ani, bancar, financiar, robor, credite, etc. Ne spune Sergiu. Mulțumim, Sergiu, pentru mesaj, pentru faptul că ești cu noi și iată, ai lansat o întrebare și ai scos încă ceva din Cristi când vine vorba de experiența lui în contabilitate. Da, acum în aceste perioade să te duci să te împrumuți de la bancă la niște costuri mari ar însemna să te ucizi singur. Deci fără credite. Dar probabil și băncile până la urmă n-au ce face și trebuie să vină ca și colaborator, ca și parteneri cu antreprenorul și condițiile să fie undeva unde aceste rate se pot achita și să pot să desfășoare activitatea, dar în următorii 2-3 ani am putea să explodăm economic. Dar nu știu dacă depinde doar de noi. Și de unde, din ce domeniu să vină scânteia? Sau din ce domenii? Că păi pot acum, fi mai multe. producție nu pot să zic că cu partea de producție la nivel macro stăm prost. Nu știu. Eu văd un pic din luminița aia de la capătul tunelului pe partea de turism și Horeca. Nu știu. Și când vine vorba de robor, ne întreba Sergiu, crezi că o să meargă tot în sus și tot în sus? Până la urmă de el ține... Da, depinde aici, depinde foarte mult de... Acum, cât plătim rata în lei. Da, și avem și partea cu războiul, deci e foarte important ce decizii vor urma la care noi vom fi spectatori. Deci până la urmă, e un film în care să vedem și finalul. Până la urmă, iată, totul este volatil. Să fim sănătoși, foarte important. Să avem putere de muncă. Să fim încrezători că o să fie bine. Și o să fie bine pentru noi, dar mai mult pentru copiii noștri. Noi nu o să mai prindem acel bine? Sau... Sincer? Da. Nu cred. Hai, totul va fi bine. Doresc să avem sănătate, să creștem copiii și să vedem realizați și probabil ei să prindă un capitalism, nu capitalism de junglă sau altceva. Să prindă niște vremuri. Deci la noi încă este un pseudo-capitalism. Așa de junglă îmi place. De junglă. Așa între ghilimele. Atunci, fie cum spui tu, să sperăm la vremuri mai bune și la o fiscalitate care să te facă să bagi bani într-un domeniu, da. și să ai predictibilitate, că probabil asta și în cazul lipsește. în care nu funcționează sau funcționează, să nu vină cineva să îți dea în cap. Adică, cum să zic, această carte de vizită a unui antreprenor care muncește, care dorește în fiecare lună trage tare până data de 25 să plătească impozitele. Trebuie un pic de respect. Suntem parteneri. Antreprenorul cu contabilul, cu statul, cu toate instituțiile statului, da, avem relații cu mai multe instituții. Suntem parteneri toți. Trebuie să fim onești. Când ai greșit, plătești. Dar dacă sunt onest și încerc să joc jocul corect, nu mă obstrucționa. Că tu ești statul. Lasă-mă să mă dezvolt, pentru că o să fii și tu. Dacă mă dezvolt și totul e bine, reinvestesc banii oricum, ca cei bani redistribuiți pentru dividende care îi câștigă. Până la urmă tot îi lași. Îi lași în oraș, mai faci o investiție, mai cumperi ceva. Deci până la urmă tot aici rămân banii. Nu merg altundeva. Adică statule nu mai fi obtuz. Cam asta ar fi ideea, nu? Statule suntem parteneri. Și hai să mergem împreună Când la drum. greșesc, plătesc. Dar în rest suntem parteneri. Nu pune piedici. Toți suntem parteneri. Nu mă frâna. Și contabilul cu clientul, cu angajatorul e partener. Da? Deci, până la urmă, toți trebuie să muncim, să trăim, să fim corecți. Da, și să fie un melanj cât se poate de pozitiv și până în urmă, construcția asta. Până la urmă, toate acestea, și instituțiile, și societățile, și tot, sunt formate din oameni. Cuvântul ăsta, om, așa, îți zice, trece parcă câteodată... Se denaturează și se golește de conținut. Da, e foarte important noi în familie, cum educăm copiii, cum îi învățăm, cum discutăm, cum le arătăm lucrurile bune, lucrurile rele, ce trebuie să facă în viață. Faci cu ei educație antreprenorială?
Păi, Financiară? chiar financiară nu, că au 10 și 15 ani. dar, Deja de la 15 ani încep să știi. avem clasa 8, ne gândim unde să dea examen, unde să meargă, ce vrea să facă pe viitor, avem discuții. Facem un business plan, acum suntem în perioada de business plan. Dar trebuie să fim mai buni. Te satisfac planurile de viitor? Sau mă rog, direcția e cea pe care o visai tu sau e poate una opusă celei sperate de tine? Da. Atunci înseamnă că suntem pe drum cel ai bun. sădit bine sămânța, da. Da, suntem pe drum cel bun. Acum viața... Îți poate oferi și surprize, dar de regulă dacă ești serios și conștiincios, cu siguranță vin și rezultatele. Da, vin rezultate, dar trebuie muncă. Și Fără seriozitate. muncă chiar nu se poate. Cristian, mulțumesc tare mult pentru faptul că ne-ai împărtășit din experiența ta. Sper cu mare că drag. cei care ne-au ascultat și privit nu i-am plictisit. Și eu sper acest lucru și evident dacă iată i-am adus în discuție, le mulțumim pentru faptul că a fost cu noi live sau vor fi cu noi, ne vor urmări pe contul nostru de YouTube One to One sau pe contul nostru de Spotify One to One by Ovidiu Mita. Spor în toate, Cristian, să-ți iasă cifrele și să nu dea nimic cu virgulă. Nu să fie doi. Întotdeauna. Mulțumesc încă o dată de invitație. Cu mare plăcere. Seară bună. Să fie. Am stat de vorbă cu Cristian Avram, expert contabil. Am mai aflat de una alta din domeniul acesta foarte vast numit fiscalitate. Cum spuneam, puteți da de noi pe YouTube, pe Spotify, iar live-urile sunt ca de fiecare dată pe One to One, Ovidiu Mita, ms24.ro, pagini de Facebook și de asemenea pe grupurile de Facebook Mureș24 și Ești din Târgu Mureș dacă. Cam atât pe astăzi, până data viitoare, spor în toate, numai bine!